Dumnezeu a vrut să picteze tabloul Văii Jiului în culorile începutului de vară, care fac trecerea de la tristețea și mohorâtul iernii la vivacitatea florală și inflorescențele copacilor, astfel încât de asculți cu atenție, auzi mugurii pocnind în efortul de a da formă datului naturii. Valurile de piatră ale retezatului, care știi că sunt acolo de când lumea, sunt voalate la orizontul aburit de căldura zilei, vârfurile lor par să brăzdeze cerul în dorința de a fi mereu acolo, întotdeauna de neclintit. Clocotul jiului îngână cântul vieții înspumat și săltăreț, amalgamat cu foșnetul timpului, iar curgerea apei vorbește despre legende care par să se fi risipit prin acele locuri pe înălțimi ca să legene somnului orgovan sau ale pusnicilor neștiuți care au preferat intimitatea oslei credinței pământești. Ați putea avea de asemenea pe negândite norocul să admirați zborul vulturilor de pe stâncile aspre, dezgolite de vânturi și ploi. Ai impresia că Valea Jiului este ținutul de legendă al uriașilor din poveste. Dar dincolo de coline și păduri, există, după cum spune părintele Vasile de la Mănăstirea Lainici, o altă geografie a spiritului mai profundă, aceea a sentimentelor. La temelia tuturor acestora se află credința, iubirea și nădejdea. Aici, în aceste locuri, oamenii și lucrurile sunt împăcați cu ei înșiși. Piatra Boroștenilor sau Gemenii constituie o zonă la fel de enigmatică și misterioasă precum cea a muntelui Ceahlău. Poate nu întâmplător, în spatele acesteia se află muntele Ostlea, unul din munții sfinți ai dacilor, iar în spatele Ostlei se găsește retezatul. O mare de coame vălurite și înverzite fac ca întreg platoul să pară o imensă întindere de apă pietrificată în vremuri imemoriale. Ostlea seamănă, dacă vreți, după cum spun iubitorii de drumeții ai locului, cu o cale de acces ce se cere descifrată, o cale de inițiere spre inima retezatului, iar Piatra Boroștenilor, un masiv abrupt cu pereți verticali și cu doar o singură cale de acces cunoscută spre vârfurile îngemănate, este punctul din care începe aventura. Ritualurile sacre se desfășurau, se pare, în acest areal sălbatic, care nu se pleacă decât în fața stăpânilor de drept și poate de aceea romanii nu au putut niciodată ajunge aici decât sporadic, conduși de câte un bastus, care însă avea să plătească scump trădarea de a fi deconspirat muntele tăcerii și al trecerii. Dar oamenii trec, istoriile se scriu și pământul vorbește, în slove nerostite, despre măreția unui neam. Trebuie doar să știi să le asculți. Vârful Ostlea, numit și Sarda, s-ar traduce prin crac sau pârâu și se află situat la circa 17 km sud-est de masivul Godeanu, cum vii dinspre culoarul Cernei. Coama paralelă, mai scundă, numită și Calea Românească, este o pajiște întinsă cu o suprafață de circa 11 km care se duce spre masivul Godeanu. O posibilă analogie toponimică găsim cu Osle, India, Oslani, Cehia, Osli, Ungaria, Oslo, Norvegia, Statele Unite. În sumeriană s-ar traduce drept locul unde este cel ce poartă puterea în brațe. În sanscrită, locul râvnit de divinii dușmani ai zeilor, giganții. În latină, locul unde este căpetenia celor puternici și curajoși. Situat în nord-vestul masivului Vălcan, muntele Ostea constituie legătura firească a munților din sudul Jiului de vest, cu creasta prelungă și mai scundă a munților Mehedinți.
Din punct de vedere geologic, creasta Oslei se prezintă ca o stivă destul de subțirică de calcare jurasice. Straturile de depunere au fost întoarse de către mișcările tectonice până aproape de verticală, astfel încât capetele care apar la lumina zilei, sub formă de ace și lame înguste, să semene în bogata imaginație a localnicilor cu solzii de pe spatele unei reptile uriașe. Legenda Iovan Iorgovan spune că atunci când viteazul Iorgovan i-a tăiat șarpelui un cap din cele 7, de durere acesta s-a încolăcit în jurul Oslei și l-a strâns așa de tare încât și astăzi se distinge urma șarpelui. Cu o suprafață de aproximativ 232 hectare, cu înălțimi cuprinse între 1772 și 1946 de metri și o lungime de peste 4 km, Oslea este un munte zvelt, imaginea sa inconfundabilă poate fi văzută de la mari depărtări, dar asemenea unei cetăți greu de cucerit, este o destinație exclusivistă. El se înalță în partea de vest a munților Vâlcan, rezervația aflată în județul Gorj, pe teritoriul administrativ al comunelor Tismana, Padeș și Peștișani. Cu toate acestea, ceea ce surprinde, te frapează, uimește, te fură și te atrage, este aranjamentul natural al pajiștilor care alternează cu terase ce se suprapun când paralel, când în unghi drept, când pe diagonală, unghiuri amortizate fie de către o cădere de apă, fie de câte o piatră de odihnă sau de câte o stâncă golașă, care se ițește semeț în discursul atemporal cu cerul și pe care doar turmele de oi în cunoscuta transhumanță le iau pieptiși an de an. Accesul în area naturală protejată, muntele Oslea, se face numai pe potecă, existând 3 puncte principale: Câmpușel, cea mai ușoară cale de acces, Tismana și Peștișani. Importanța rezervației este dată de peisajul deosebit pe care îl oferă, de speciile de plante cu caracter alpin și de pajiștile de stâncărie. Marele Strabon amintește în lucrarea sa Geografia despre muntele Cogaion, muntele sfânt al dacilor. După descriere, muntele Oslea ar putea fi Cogaionul dacic, ținând cont de posibilitățile naturale oferite marelui preot Zamolxe pentru a se retrage în meditație. După cum știm, marele înțelept se retrăgea în cavitățile muntelui timp de 3 ani și medita pentru înălțarea spirituală a neamului său. Atât înfățișarea cât și poziția muntelui Oslea fac posibile apariția unor câmpuri energetice speciale de înalte vibrații. De aici se spune că își luau puterea legendară dacii. Amprenta energetică a dacilor plutește în toată țara Hațegului. Călătorul care se încumetă să meargă pe muntele Oslea cu fiecare pas se încarcă de energia spirituală a locului. Piatra pe care calci are o încărcătură aparte datorită miilor de pași neștiuți, rătăciți pe potecile singuratice în căutarea unei copilării sau adolescențe definitiv abandonate în dimensiunea amintirii a unei porți neștiute care să facă legătură cu veșnicia sau cu locul în care te aștepți să-ți crească aripi, după cum spune poetul, ca să poți îmbrățișa dintr-o privire tărâmurile de vis, fără de care nu am putea exista. Limita real-ireal găsește aici limbajul sufletului rămas asemenea lui Decebal sau lui Bendis, să bântuie într-o veșnicie în căutarea viselor, iluziilor, speranțelor care încă așteaptă să fie materializate.